Salut fraților, eu sunt Eli și astăzi o să ne jucăm Eurotrack, nu glumesc, nu o să ne jucăm Eurotrack, o să ne jucăm un fel de Eurotrack Simulator, dar în limba rusă, să zic așa, și în țara din Rusia, pot să spun, ne jucăm de motor de pol sau nu știu cum se zice, în rus adică, și jocul ăsta semnă la fel aproape ca un Eurotrack Simulator. De ce zic chestia asta? Pentru că ai și... Mamă, seacă pe creiera asta. Cum se aude? Pentru că ai și tiruri, ai și orice ca să faci, să zic așa, dacă o să merg o leacă puțin în lag, e de la tigaia mea de telefon, nu, mă rog, oricum jocul merge și așa el o leacă în lag, deci ok, așa, dacă o să meargă pe tigaia asta, atât de în lag, iertați-mă, nu e vina mea, e vina de telefonul, să zic așa, bă, dar stai o leacă, mă, că o să trebuie să-i fac eu niște setări, settings. Vreau să aveți să stau în... Hai, mă. Îmi iubesc viața, credeți-mă. Așa, o să aveți setările acolo. Eu îl țin pe Hive, desigur, dar pe filmare nu vreau să-l țin. Zic eu. Așa. Așa. Și puteți să aveți și tiruri. Puteți să aveți și o grămadă de mașini. Oprește-te, fă. Te rog, oprește-te. Oprește-te. Hai să te oprești. Așa. Să zic așa, intrați la calculatorul ăsta și ca să schimbați mașina, dar eu am cu ei ca să luați jocul gratis, da, este cu bani, este 10 lei pe Magazine Play. Ca să luați gratis, să zic așa, luați Happy Mode, zic eu. Happy Mode e cea mai bună soluție. Așa, ne ducem la Carage, ne ducem, o să plătiți ceva și de aici ne schimbăm, what? Nici eu nu mi-am dat seama de asta, dar... Da, astea sunt chestiile lui. Vă duceți aici, te rog, cum spargi urechea, am dat am oprit sunetul de la joc. Așa, aveți mașinile, care puteți să vă luați orice mașină, dar eu vă garantez să vă luați cu hack. Îl luați și gratis, îl luați și cu mai multe mașini. Deci, cap. Așa, după ce ați luat toate astea, aveți și tirurile, ferurile astea de tiruri. După aveți autobuzele. Cred că aveți și la Man, cred. Autobuzul la Man, da, cred. Așa, și o să încercăm fiecare dintre una și dacă nu uit o să vă las linkul în descriere de la ce joc, dacă nu uit, da. Și acum o să iau, nu știu ce iau. Iau autobuzul, eu o să mi-l iau pentru că am bani. Aha. Mă duc, hai, porni. Așa. What? Ăsta zici că e car parking sau de? What? Și că mă jur. Wow, deci ia să văd cum merge jocul ăsta, chiar vreau să văd cum merge. Așa, deci din astea pot să-mi iau bani, deci mă duc până acolo, îmi iau bani. Da. Mă duc în ăsta, îmi lovesc mașina. Bobiță, tată. Bă, tată. Mamă, deci nu te cred. What? Mamă, cât de șmecheră asta. Deci aveți și chestiile astea. Eu. Și mai aveți o dasă să vă da jos, desigur, mamă. Cât e camionul ăsta pe lângă mine. Trăiască Veta. Mauleu, cât e camionul ăsta pe lângă mine. Dacă vreți să vă las linkul de la joc în descriere, înscrieți în comentarii și dați un like. Așa, hai. Trăiască Veta, cât e ăsta pe lângă mine. Eu mă cream car parking să fie mașinile mai mici decât mine. Da. Așa. Nu știu de ce m-am apucat râsul ca un prost, dar... Like! Așa. După ce ați luat asta, să zic așa, asta e harta. Acum vă explic jocul, deci dacă vreți să treceți mai repede peste astea. După ce intră iar la garaj, o să vă coste la bani. Așa. Așa, după ce ați luat astea, o să mă duc și o să iau o mașină. Eu să iau papucul. Unde e papucul, mă? Papucul, aveți o grămadă de mașini de luat. Eu mi-iau papucul.
Așa, aveți clanson, aveți frână de mână care e ca în realitate dacă vrei să pleci, nu pleci. Dacă nu-i tragi, nu-i frâna, nu pleci. Chestii din astea. Da. Hai. Semnalizări. Chestii din astea. Eu v-am zis, jocul este ca un Eurotrack 2.0, dar în limba rusă și în țara rușilor. Așa. Și mulțumesc mult lui Davidu cu băiatul nostru după car parking mi-a ajutat cu asta. Davidu, cu tată, fă și tu acolo 3000 de followeri. Până la anul, așa. Așa, interiorul de la Papa Costa vreau și o să-l văd, mă rog, l-am fost să da. Să vi-l arăt și eu. Așa, cam ăsta e, să zic așa. Așa, semnalizări, ți le arăt în bord. Ți le arăt în bord. Acum mă duc în oraș, uite mașini. Bă, eu vreau să intru în mașini. Așa. Direct în așa. Mamă, ce țeapă mi-am luat, ești nebun la cap. Pișine. What? Ce terminat sunt. Eu mă cred în Model 2. Așa se întâmplă dacă ești prost ca mine. Eu direct după mașina să mă duc. Dar m-a apucat joaca. Deci îmi pare rău pentru voi, dar acum m-a apucat joaca de a lovi mașina. M-a apucat joaca de a lovi mașina. Pau! Mamă, ce perverse am dat. Ce... Pau! La cine mă, dar nu s-a lovit? Așa. Ai semnalizări, dar nu sunt în car parking să mă cred cu semnalizări realistice. Acum o să mă duc chiar la laptop, o să mă duc să dau iar bani. Chitra de mine. Așa, de aici schimb culorile, băie roșu. E șmecher, bă, că e papurile de la cu pirou, odată pe vremuri era papurile. Așa, te duci la ăsta și camionete. De eu să iau asta ca Barosani. De armată. Pentru coronavirus, corona te urmăresc. Să-mi trag piciorul, ce asta, fă, ce asta. Dragoș, știi ce e asta, fă. Trăiască familia mea, dacă știu ce e asta. Bă, am venit cu bombele de la ruși, mă, nu mișcă nimeni. Bă, jocul ăsta e la fel ca de la ruși, mă, n-ai. Se și vede, mă, că ăștia e rușii goi. Ia uite, mă, să vezi unde sta pe stradă, mai ales în Pitești, unde stau eu. Să vezi unde sta, în oraș. Dacă ar avea și semnalizare. Dar nu se vede semnalizare. Să vezi unde sta. Tai că... Nu doar ce-am zis. Tai că o leacă pe tine. Tai că o leacă pe tine. Așa. Jocul ăsta e puțin făcut la Caterinca. Dar dacă vrei tu să-l iei cu bani, îmi pare rău pentru tine. Am spus, o să coste 10 lei. Așa. Nu știu cine o să se uite la episodul ăsta. M-am direct în ăsta intru. Tu... Da. De asta ce vreau să fiu? Putine, treci drept și dă și mie de ăla. Cu ragheu. Așa. Vreau să intru și în cineva, într-o mașină, să dacă eu mă răstor sau o răstor. Mă, ce șmecher ar fi. Yeah. Direct în asta intru. Bobiță, tată, nu e ziua ta. Ce ai, frate, lovesc instant. Cum mama mea să nu lovești cu agheurile astea? Adică agheura, da. Uite, da, nu că a intrat astea în mine. Îmi iubesc viața cu notificările mele. Așa, mă, cât de șmechi. Direct în ăsta. Ce ai? Mamă, ești nebun la cap, te răstări direct. Ești nebun la cap. Da. Ok. Vreau și pe mine să mă pui cu picioare în sus. Ce zic? Cu picioare în sus. Vreau și pe mine să mă... Unde? Uite-mă, uai, cum eram eu pus, mă. Uite-mă, bă, cum eram eu pus. Deci, da, fraților, cam asta este și acest joc. Dacă v-a plăcut acest episod și nu v-ați plictisit, nu uitați să dați un like, un share, un subscribe și eu am fost Eli. La revedere!